Să ascultăm cuvântul Domnului pentru învățătura din momentele următoare, din două părți ale Scripturii, prima parte, din Romani, capitolul 1, versetul 1 și alte câteva versete până la versetul 6, apoi partea a doua, 2 Petru, capitolul 1, versetul 19 la 21. Citim prima parte a Cuvântului lui Dumnezeu din Romani, capitolul 1, începând cu versetul 1. Pavel, roba lui Iisus Hristos, chemat să fie apostol, pus deoparte ca să vestească Evanghelia lui Dumnezeu, pe care o făgăduise mai înainte prin prorocii săi în Sfintele Scripturi. Ea privește pe fiul său născut din sămânța lui David, în ce privește trupul, iar în ce privește Duhul Sfințeniei dovedit cu putere că este Fiul lui Dumnezeu prin învierea morților, adică pe Iisus Hristos, Domnul nostru, prin care am primit Harul și Apostolia, ca să aducem pentru numele Lui la ascultarea credinței pe toate neamurile, între care sunteți și voi cei chemați să fiți a lui Iisus Hristos. 2 Petru, capitolul 1, versetul 19. Și avem cuvântul prorociei făcut și mai tare, la care bine faceți că luați aminte ca la o lumină care strălucește într-un loc întunecos, până se va crăpa de ziua și va răsări luceafărul de dimineață în inimile voastre. Fiindcă mai întâi de toate să știți că nicio prorocie din Scriptură nu se tâlcuiește singură, căci nicio prorocie n-a fost adusă prin voia omului, ci oamenii au vorbit de la Dumnezeu, mânați de Duhul Sfânt. Amin. Dragii mei, ne apropiem de sfintele sărbători ale nașterii Mântuitorului. Nașterea Mântuitorului face parte din esența Evangheliei. Am citit din Apostolul Pavel și din Apostolul Petru. Apostolul Pavel spunea la Romani că Evanghelia lui Dumnezeu îl privește pe Fiul Său Iisus Hristos, născut din femeie, născut din fecioară și în același timp dovedit cu putere că este Fiul lui Dumnezeu și prin învierea morților. Și am citit și din Apostolul Petru un cuvânt în legătură cu Domnul Iisus Hristos, care este personajul central al Bibliei, în special al Noului Testament, dar și al Vechiului Testament. Și Apostolul Petru vrea să ne sugereze că întreaga Scriptură, mai cu seamă profețiile din Scriptură, ne vorbesc despre mântuirea noastră pe care a adus-o pentru sufletele noastre Domnul Iisus Hristos. Vreau să vă spun că Biblia este o carte profetică și că toate profețiile din Biblie sunt de la Dumnezeu, unele s-au împlinit, altele se împlinesc sub ochii noștri și altele se vor împlini. Dar niciun cuvânt ieșit din gura lui Dumnezeu nu este lipsit de putere. Poate că astăzi, printre noi, mai există și mesaje și mesageri care spun lucruri ce nu se împlinesc. Și citeam, nu de mult aici, înaintea dumneavoastră, și comentam, din Deuteronomul, capitolul 18, care ne spunea despre un mare proroc, pe care Moise îl vedea că îl va ridica Domnul din mijlocul fraților lui pentru popor. Și acolo, în pasajul acela, se spune că există și proroci care vorbesc din îndrăzneala lor și spunea Moise, de ăștia să n-aveți teamă, de oamenii care vin și spun ceva, ca și cum mesajul ar fi din partea lui Dumnezeu când nu i-a trimis Dumnezeu, să n-aveți nicio frică, pentru că ăștia vorbesc de la ei și n-au nicio putere, în afară de puterea vorbelor lor, care are un ecou foarte scurt. Însă în ce privește profețiile biblice, ele toate sunt adevărate. Nici măcar o iotă, nici măcar o frântură de slovă din tot ce este scris în Biblie nu este neadevăr. În mod deosebit, profețiile biblice s-au împlinit, se împlinesc, se vor împlini, toate și au exactitatea împlinirii lor. Dintre multitudinea de profeții biblice există o categorie care sunt cu privire la Domnul Iisus Hristos și acestea se numesc profeții mesianice. Aș vrea să vin înaintea dumneavoastră în momentele următoare
și să vă prezint câteva din aceste profeții mesianice. Am cercetat Sfintele Scripturi și am ajuns, făcând o listă, la peste 40 de profeții mesianice. E adevărat că nu toate vorbesc despre nașterea Mântuitorului, dar toate vorbesc despre persoana și lucrarea Lui pe acest pământ. Eu mă voi limita la mult mai puține în aceste momente, însă aș vrea să vă prezint câteva dintre profețiile mesianice cele mai semnificative legate de venirea în lume a Domnului Iisus Hristos. În primul rând, în Genesa, capitolul 3, versetul 15, ni se spune că Mesia, Fiul lui Dumnezeu, Domnul Iisus Hristos, trebuia să se nască din femeie. Asta este prima profeție mesianică a Bibliei și a fost rostită de Dumnezeu însuși. El spune, vrăjmășie voi pune între tine și femeie, între sămânța ta și sămânța ei. Aceasta îți va zdrobi capul și tu îi vei zdrobi călcâiul. Iată cum Dumnezeu Tatăl profețește în zorii istoriei umanității atunci când trebuia să rostească prima sentință, prima pedeapsă în dreptul omului, rostește Dumnezeu și o profeție dădătoare de speranță. Cum că șarpele care a stat la originea primului păcat al oamenilor va fi pedepsit și va fi zdrobit de cineva care va fi sămânța femeii. Și acel cineva, noi știm cu toții că este Fiul lui Dumnezeu, este Mesia. Profetul Isaia, ceva mai aproape de noi, cu 700-750 de ani înainte de nașterea lui Hristos, precizează și mai exact felul nașterii, în capitolul 7, versetul 14. Dacă Dumnezeu spusese cu 4.000 de ani în urmă cuvintele din Genesa 3, cu 15, și anume că sămânța femeii, adică Domnul Iisus, va zdrobi capul șarpelui, adică va birui pe diavolul, profetul Isaia, mult mai aproape de momentul întrupării, la 700-750 de ani înainte, spune, de aceea Domnul însuși vă va da un semn, un semn al nașterii, un semn al întrupării, un miracol, dacă vreți. Iată, fecioara, nu spune femeia, ci fecioara va rămâne însărcinată și va naște un fiu și îi va pune numele Emanuel. Era o profeție greu de crezut și greu de îndeplinit. Dar până la urmă ea s-a împlinit, pentru că a rostit-o Dumnezeu și pentru că este cuprinsă în paginile Sfintelor Scripturi. Noi știm și vom auzi și anul acesta cum Domnul Hristos s-a născut din femeie, cum a devenit sămânța femeii, cum s-a născut dintr-o fecioară care nu cunoscuse împreunarea cu un bărbat și cum s-a născut prin umbrirea Duhului Sfânt. Acesta a fost felul în care a venit Hristos Domnul în lumea noastră. El n-a venit ca un extraterestru, ca un personaj căzut din văzduh sau din cer. N-a venit un om matur, o persoană matură, ci a venit ca un copilaș zămislit în pântecele unei fecioare. O altă profeție care ne vorbește despre venirea în lumea Domnului Iisus Hristos a fost rostită de Patriarhul Iacov cu 1800 de ani înainte, în Genesa, capitolul 49 și versetul 10. Această profeție arăta că Mesia trebuia să se nască din seminția lui Iuda. Spune aici așa, toiagul de domnie nu se va depărta din Iuda, nici toiagul de cârmuire dintre picioarele lui, până va veni Shilo, și în Biblia mea la subsol scrie, adică Mesia, și de el vor asculta popoarele. Domnul Iisus Hristos, Cel care avea să fie sămânța femeii, Cel care avea să se nască din Fecioara Maria, trebuia să aparțină poporului lui Dumnezeu, trebuia să se nască dintre evrei și anume dintr-o seminție specială, care avea sceptru de putere din seminția lui Iuda. Acest sceptru de putere, acest toiac de domnie, spunea Patriarhul Iacov, nu se va depărta din Iuda până va veni Shilo, adică Mesia, și el va prelua toiagul de domnie
nu numai asupra lui Israel, ci asupra tuturor națiunilor și de el vor asculta popoarele. Lui îi se vor supune toate națiunile. Mergând mai departe, în Ieremia, capitolul 23, versetul 5 și versetul 6, cu aproximativ 1000 de ani înainte de nașterea lui Hristos, profetul spune că Mesia trebuia să se nască din familia lui David. Iată vin zile, zice Domnul, când voi ridica lui David o draslă neprihănită. El va împărăți și va lucra cu înțelepciune și va face dreptate și judecată în țară. Poporul Israel, și versetul următor, în vremea lui Iuda va fi mântuit și Israel va avea liniște în locuința lui. Și iată numele pe care îl vor da, Domnul neprihănirea noastră. Poporul Israel era împărțit pe seminții, existau 12 seminții, iar semințiile la rândul lor erau împărțite pe familii. Ei bine, Mesia trebuia să se nască din poporul Israel, din seminția lui Iuda și din familia lui David. Ca un descendent al familiei lui David, Mesia avea să preia scaunul de domnie al lui David și urma să se urce pe acest tron împărătesc. Păi, o a patra profeție despre nașterea sau întruparea Mântuitorului este spusă cu vreo 500 de ani înainte ca Domnul să vină de profetul Daniel. O să cităm un text care se citește rar în bisericile noastre și se interpretează destul de greu, dar îl citim pentru că el este o profeție mesianică, Daniel capitolul 9, versetul 24 și versetul 25. Iată ce spune cuvântul Domnului aici. 70 de săptămâni au fost hotărâte asupra poporului tău și asupra cetății tale celei sfinte, până la încetarea fărădăregilor, până la ispășirea păcatelor, până la ispășirea nelegiuirii, până la aducerea neprihănirii veșnice, până la pecetluirea vedeniei și prorociei și până la ungerea Sfântului Sfinților. Să știi dar și să înțelegi că de la darea poruncii pentru zidirea din nou a Ierusalimului până la unsul, adică până la cârmuitorul, vor trece 7 săptămâni, apoi timp de 62 de săptămâni, piețele și gropile vor fi zidite din nou și anume în vremuri de strântorare. Dragii mei, toate aceste cifre, toate aceste calcule pe care le facem cu destulă dificultate, ne arată că exista un timp fixat când Mesia trebuia să vină în lumea noastră. N-a venit nici mai devreme, nici mai târziu, ci a venit exact la împlinirea vremii. Și vreau să cităm și un verset din Noul Testament, Galateni, capitolul 4, versetul 4, care ne spune care a fost acest timp fixat de Dumnezeu pentru întruparea Domnului Iisus. Zice Apostolul, dar când a venit împlinirea vremii, Dumnezeu a trimis pe Fiul Său născut din femeie, născut sub lege. Când a venit împlinirea legii, când a venit împlinirea vremii, atunci Dumnezeu l-a trimis pe Fiul Său născut sub lege. Toate lucrurile au o vreme. Eclesiastul capitolul 3 ne spune în versetul 11, Eclesiastul capitolul 3 versetul 11 ne spune că orice lucru El, adică Dumnezeu, îl face frumos la vremea Lui. Și nașterea lui Hristos a fost frumoasă și este frumoasă fiindcă a fost făcută la vremea ei. Daniel dă aici un cod cifrat de săptămâni de ani și de secole care urmau să treacă până la timpul precis și fixat când Mesia trebuia să vină în lumea noastră. Ni se vorbește prin profeție și despre locul unde trebuia să se nască Mesia și astfel cu vreo 750 de ani în urmă, pe vremea marelui proroc Isaia a existat un alt proroc mai mic, cum era și numele lui, dar nu de aceea este numit proroc mic, însă este numit proroc mic fiindcă a profețit
pe o arie mai restrânsă și este vorba de profetul Mica. Profetul Mica în capitolul 5, versetul 2, ne spune cu 750 de ani în urmă, înainte ca să se nască Hristos Domnul, unde se va naște El. Iată un verset pe care mulți dintre noi îl știm. Și tu, Betleeme Efrata, măcar că ești prea mic între cetățile de căpetenii ale lui Iuda, totuși din tine îmi va ieși Cel ce va stăpâni peste Israel și a cărui obârșie se suie până în vremurile străvechi, până în zilele veșniciei. Vă rog să lăsați pe monitoare pentru câteva momente versetul acesta. Observăm de aici că Domnul Iisus Hristos n-a început să existe de la nașterea Lui, ci că obârșia Lui se duce departe de orice început, se suie până în vremurile străvechi, până în zilele veșniciei. El, Iisus Hristos, fiind Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, cum spune credeul creștin, este veșnic. El n-a început să existe odată cu întruparea Lui. El a existat ca și Dumnezeu Tatăl, ca și Duhul Sfânt din veșnicie în veșnicie. Doar că trebuia să vină în lumea noastră la un moment precis, cum spuneam, și într-un loc precis. Și acest loc nu era Ierusalimul. Acest loc nu era Roma, capitala Imperiului Roman, în care era înglobat Israelul în vremea când s-a născut Hristos. Ci acest loc era un orășel micuț, o cetate neînsemnată. Betleemul Iudeii. Acolo trebuia să se nască Domnul Iisus. Sunt multe de spus despre Betleem. Timpul de data aceasta nu ne permite să intrăm în detalii, dar era profețit și așa s-a întâmplat ca Domnul Iisus Hristos să se nască în Betleemul Iudeii. Părinții Lui nu locuiau în Betleem, nici măcar în Ierusalim, care era pe aproape, ci părinții Lui locuiau în Nazaret. Ne referim la Iosif și la Maria. Și au trebuit să facă o călătorie lungă și anevoioasă din nordul țării, din Nazaret, până undeva în sud-est, la Betleem. Nu erau pe vremea aceea nici avioane, nu erau pe vremea aceea nici mașini, autovehicule, nici trenuri, nici autobuze. Au venit pe jos, eventual au folosit un asin și a fost o călătorie anevoioasă, o călătorie care putea să facă ca Maria să nască în orice clipă, dar nu a născut până când au ajuns la Betleem, fiindcă la Betleem trebuia să se nască Domnul Iisus Hristos. Mergem mai departe și găsim o altă profeție care ne vorbește despre faptul că înainte ca Mesia să vină, venirea Lui trebuia precedată de un înaintaș, de un antemergător, de o persoană care să-i pregătească calea. Citim Maleahii, capitolul 3, versetul 1, unde cuvântul Domnului zice prin ultimul profet al Vechiului Testament: iată, voi trimite pe solul meu, el va pregăti calea înaintea mea și deodată va intra în templul său Domnul pe care îl căutați, solul legământului pe care îl doriți. Iată că vine, zice Domnul oștirilor. Înainte ca să vină Mesia, trebuia să vină cineva înaintea Lui, un sol al Domnului, care să pregătească calea Mântuitorului Iisus. Mai citim din Isaia, capitolul 40, începând cu versetul 3, apoi versetul 4 și versetul 5, care ne vorbește cam despre același lucru, și anume despre faptul că înainte de Domnul Iisus trebuia să vină cineva să-i pregătească calea. Iată ce spune aici cuvântul Domnului. Un glas strigă: pregătiți în pustiu calea Domnului, neteziți-i în locurile uscate un drum pentru Dumnezeul nostru. Orice vale să fie înălțată, orice munte și orice deal să fie plecate, coastele să se prefacă în câmpii și strâmtorile în vâlcele. Atunci se va descoperi slava Domnului și în clipa aceea orice făptură va vedea, căci gura Domnului a vorbit. Pentru ca misiunea Domnului Iisus pe acest pământ să aibă impactul pe care îl sconta Dumnezeu, trebuia să îi se pregătească calea. Și aici ar fi un subiect vast de investigat. Venirea Domnului s-a întâmplat și întruparea Lui s-a întrupat într-un loc
fixat, într-un timp fixat și niște condiții pe care Dumnezeu le-a creat, chiar și instaurarea Imperiului Roman a fost necesară, pentru că romanii au pus multă disciplină în toate teritoriile, au legat provinciile care le erau în subordine unele de altele, au construit drumuri și răspândirea Evangheliei s-a putut face în condiții facile, în condiții ușoare, dar trebuia să vină și un sol al Domnului. Și acest sol al Domnului a fost Ioan Botezătorul. Ioan Botezătorul era un glas al celui ce strigă în pustie, pregătiți calea Domnului, neteziți-i cărările. Observați cum planul lui Dumnezeu a fost minuțios alcătuit și cum profeție după profeție se leagă una de cealaltă și cum toate se împlinesc nu mai târziu, nici mai devreme, ci fiecare la timpul ei. Aș veni înaintea dumneavoastră cu o altă profeție care de data aceasta ne spune că Mesia trebuia să fie uns de Dumnezeu, chiar denumirea aceasta de Mesia înseamnă unsul, Mesia este un termen ebraic, înseamnă unsul, și are corespondent în limba greacă pe cuvântul sau numele de Hristos. Mesia în ebraică este tot una cu Hristos în greacă și amândouă înseamnă unsul. Isaia capitolul 61, versetul 1 și versetul 2 ne spune cum va fi lucrarea publică a lui Mesia. Duhul Domnului Dumnezeu este peste mine, căci Domnul m-a uns, și iată pentru ce, să aduc vești bune celor nenorociți. El m-a trimis, Mesia înseamnă unsul, înseamnă și trimisul sau apostolul. El m-a trimis să vindec pe cei cu inima zdrobită, să vestesc robilor slobozenia și prinșilor de război izbăvirea, să vestesc un an de îndurare al Domnului și o zi de răzbunare a Dumnezeului nostru, să mângâi pe cei întristați, mergem și la versetul următor, să dau celor întristați din Sion, să le dau o cunună împărătească în loc de cenușă, un undelemn de bucurie în locul plânsului, o haină de laudă în locul unui duh mâhnit, ca să fie numiți terebința neprihănirii, un sad al Domnului și să slujească spre slava, spre slava Lui. Pentru ca Domnul Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, Mesia, să-și poată face lucrarea publică pentru care avea să se întrupeze, El trebuia să fie uns și Duhul lui Dumnezeu să se odihnească peste El. Toată puterea pe care Domnul Iisus Hristos a avut-o și în cuvânt, și în semne și minuni, a venit de la Dumnezeu Tatăl prin Duhul Sfânt. E adevărat că unii l-au contestat și au zis că lucrează cu puterea lui Belzebut. Dar nu era acesta adevărul, ci adevărul era că, într-adevăr, el avea nevoie de o ungere pentru slujire, pentru lucrare, dar această ungere avea să-i o dea Tatăl prin Duhul Sfânt. Slăvit să fie numele Domnului! Acum tot despre lucrarea pe care Domnul Iisus Hristos, Mesia, trebuia să o facă pe pământul nostru, este de spus că în Isaia capitolul 9 și versetul 7 era profețit că Domnul Iisus avea să devină un împărat. Spuneam mai adineori, într-o altă profeție, că El va fi din casa lui David și va sta pe scaunul de domnie al casei lui David. Iată ce spune Isaia 9 cu 7. El va face ca domnia lui să crească și o pace fără sfârșit va da scaunului de domnia lui David și împărăției lui. O va întări și o va sprijini prin judecată și neprihănire de acum și în veci de veci. Iată ce va face râvna Domnului oștirilor. Hristos Domnul, Mesia cel întrupat, avea să devină un împărat. Nu numai un împărat al lui Israel, cum a fost protopărintele lui David, ci un împărat al neamurilor, un împărat al lumii. Și avea să instaureze o împărăție care va crește, va avea un apogeu și care nu se va stinge niciodată. Vedeți că în lumea noastră sunt atâtea împărății și atâtea imperii care au o zonă de influență și un timp de strălucire, după care apun. La lecțiile noastre de istorie, pe băncile școlii, mai învățăm despre unele imperii care au existat în omenire
și despre care doar cărțile de istorie mai vorbesc. Despre împărăția Domnului Iisus Hristos însă se spune că ea va fi fără sfârșit. O împărăție care a avut un început, care a crescut, care a avut un apogeu și care se menține la cotă maximă pentru tot timpul. Împărăția aceasta a Marelui Împărat Domnul Iisus Hristos n-are frontiere, n-are nici limite de timp și nici de spațiu. Este o împărăție spirituală pe de altă parte. Mulți magnați ai lumii noastre s-au temut că Hristos Domnul le încurcă calculele. Și El a venit și a precizat, împărăția mea nu-i politică, nici socială, nu-i din lumea aceasta, ci este o împărăție a inimilor. Este o împărăție spirituală. Pentru astfel de împărăție a venit Mesia. O astfel de împărăție a venit să instaureze El. Și ce mult ne bucurăm că suntem fii ai acestei împărății. Lăudați să fie Domnul pentru aceasta. Încă ceva. Mesia trebuia să devină nu numai împărat, ci și profet. Deuteronom, capitolul 18, versetul 15, ne arată prin profeție lucrul acesta. Și Moise, omul lui Dumnezeu, liderul lui Israel din vremea lui, spune, Domnul Dumnezeul tău îți va ridica din mijlocul tău, dintre frații tăi, un proroc ca mine, să ascultați de el. A fost Domnul Iisus un proroc ca Moise? A fost. Aș îndrăzni să spun, unul mai mare decât Moise. Dar Moise n-a avut un alt termen de comparație. În vremea respectivă, el era cel mai mare profet al lui Israel. Și a zis Moise, un profet ca mine va ridica Domnul din mijlocul tău, din mijlocul fraților tăi. Domnul Iisus, fără îndoială, a fost un profet mai mare decât Moise, mai mare decât Isaia, mai mare decât Ieremia, mai mare decât Daniel, mai mare decât orice profet al Vechiului și al Noului Testament. Lucrarea lui însă avea să fie și o lucrare profetică. Și Domnul Iisus a făcut profeții care s-au împlinit și a făcut profeții despre vremea sfârșitului care nu s-au împlinit și pe care va trebui să le urmărim cu foarte mare atenție pentru că se vor împlini. Unele se împlinesc chiar în zilele noastre și sub ochii noștri. Domnul Iisus Hristos avea să mai fie ceva, împărat, profet, dar și preot. Psalmul 110, versetul 4, ne spune lucrul acesta, că Domnul Iisus Hristos, Mesia care avea să vină, va fi un preot. Domnul a jurat și nu-i va părea rău. Tu ești preot în veac, în felul lui Melchisedec. Acum, preoția Domnului Iisus Hristos este diferită de preoția legii. Dumnezeu a instaurat prin lege o preoție care viza casa lui Aron și seminția lui Levi. Dar Domnul Iisus Hristos nu avea să fie un preot ca Aron și descendenții lui, ci avea să fie preot în felul lui Melchisedec. Și aici ar fi multe de spus, nu intrăm în detalii. Melchisedec acesta este un personaj enigmatic al Scripturii, în special al Vechiului Testament. Era preot al Dumnezeului celui viu, fără tată, fără mamă, fără spiță de neam, fără început și fără sfârșit. Și Domnul Iisus Hristos avea să fie un preot în felul sau după rânduiala lui Melchisedec. Chiar nu numai un preot, ci un mare preot. El este marele preot al mărturisirii credinței noastre. Împărat, profet, preot. Iată de ce magii, când au venit să îi se închine, prin descoperirea lui Dumnezeu, am putea zice, i-au adus aur, smirnă și tămâie. Parcă prin darurile lor profețeau ceva despre cele trei oficii ale Mântuitorului. Împărat, zice, îi ducem aur, că va fi împărat sau dacă va fi împărat. Profet, îi ducem smirnă, că va fi profet sau dacă va fi profet. Și preot, îi ducem tămâie, pentru că tămâia era a preoților. Domnul Iisus Hristos a primit aurul, smirna și tămâia și le-a însușit pentru că El era în persoana sa divină și împărat, și profet, și preot. Și aș vrea să închei mesajul din momentele acestea
cu o ultimă profeție pe care am lăsat-o la urmă, fiindcă mi se pare mai importantă decât toate celelalte în ce privește relația Domnului Iisus cu noi. Mesia trebuia să devină mântuitor. Isaia, capitolul 53, versetul 5, ne spune lucrul acesta. Dar El, spune Isaia, era străpuns pentru păcatele noastre, zdrobit pentru fără de legile noastre. Pedeapsa care ne dă pacea a căzut peste El și prin rănile Lui suntem tămăduiți. Slăvit să fie Domnul! Noi eram păcătoși, cu toții. Nu este nici unul care să nu fi fost păcătos. Nu este nici unul care să nu fi fost nelegiuit. Romani 3:23, căci toți au păcătuit și sunt lipsiți de slava lui Dumnezeu. Începând cu protopărintele nostru Adam și cu soția lui, cu Eva, sau mai precis întâi cu Eva și apoi cu Adam, păcatul a intrat în ființa umană. Și păcatul intrat în ființa umană trebuia pedepsit. Vedem în Geneza 3, cu care am început seria profețiilor mesianice, cum Dumnezeu a pedepsit păcatul Evei, a pedepsit păcatul lui Adam și a pedepsit și păcatul șarpelui, care a fost generatorul sau sursa de ispită pentru păcatele celor doi. De atunci Dumnezeu promitea un răscumpărător. Vrăjmășie voi pune între tine și femeie, i-a spus El șarpelui, între sămânța ta și sămânța ei. Sămânța ei îți va zdrobi capul, iar tu doar călcâiul. Și a venit Domnul Iisus Hristos ca un mântuitor. El era acela care a luat păcatele noastre, pedeapsa care ne dă pacea, a luat-o și a însușit-o, a dus-o și a ispășit-o la cruce și prin rănile Lui suntem mântuiți, suntem salvați, suntem tămăduiți. De altfel, observați că atunci când îngerii se coboară pe plaiurile Betleemului, ei discută cu păstorii și anunță pe pământeni despre marea veste a întrupării și spun: astăzi, în cetatea lui David, vi s-a născut un mântuitor, care este Hristos Domnul. N-au spus: vi s-a născut un împărat. N-au spus: vi s-a născut un profet. N-au spus: vi s-a născut un preot. Ci au spus: vi s-a născut un salvator. Vi s-a născut un mântuitor. Și acesta este Hristos Domnul. Măriți să fie numele Lui. Frați și surori, iubiți ascultători, atât din biserică cât și de la radio, ne apropiem de praznicul nașterii Mântuitorului. Crăciunul nu înseamnă nici moșul, nici pomul, nici bucate, nici haine, nici alte lucruri pe care colbul vremii ni le-a adus în locul pruncului. Ci Crăciunul înseamnă nașterea Domnului Iisus, înseamnă coborârea mântuirii pentru noi păcătoșii pe pământ. Haideți să ne pregătim inimile ca să primim această mântuire și pe Mântuitorul care ne-a dus mântuirea. Slăvit să fie numele Lui de acum și până în vecii vecilor. Amin.